mă, să faci. A, vrei să faci poze? Nu pot. Poze sau film? Film. Altă geacă. Băi, da. Stai, nu închide, da? Băiatul meu, băiatul meu, băiatul meu! Ce faci? Tu ești frumos, tu ești frumos. Haide! Fai chiar, am sărit la urmă! Fai chiar, chiar! Chiar! Fai chiar! Chiar! Chiar, tine!